What if content warning was freaking warning and instead of filming monsters we fucked. Oh. Sorry. Government. No bueno. Soy muerde. No bueno. Tu muerde. Sí, es muerde. He fucking dead, man. He's dead as fuck, man. Hell no. Oh shit. What is Sigma? Quiero todo eso. Pero me toque rápido eso. Pero todo me. Ce? Freaky? Oh! Goodbye everyone! Goodbye! Sex! Goblin! Băieți, astăzi suntem sponsorizați de pielea de la pula lui LeBron James. Dream on! Sing with now! Sing for it! Quiero directo que esto. Espera. Oh hell no! Frâcă camera. Uite-l. Abia se vede. Asta timpă boab șmengu. Itingului tingu. A bebe. Quiero directo que esto. Quiero teremen. Oh my god, live. Nu, armeți asta, iepe! Hell no. Cum n-ai te ratează? Vezi totul. Wow! Nu! Chide ușa și pe aia auzi bum și... Hell no! Oh, hell no! Yeah! Bună ziua toată lumea, stau la bă pe scaun. Quiero directo que esto. Quiero directo. Nu! Lămau! Aici, oh nu, mă moară și-a murit. Fii atent, Răzvan, fii atent. Oh shit! Ai alte probleme. Wow! Nu! Oh, nu! Oh hell no! Oh hell! Get your ass on it! Lămau, unlucky! Yay! Dream on! Yay! Don Ohio! Nu, Don Ohio! Mi-am amintit că voi sunteți proști, tâmpiți, retardați, inepți, mentali, proști, zevzeci dacă pot zic, papă lapte chiar, mămăițe, poate. Nu știu. Oh, no, soy verde, no! Oh! N-am Oh, no! Am scăpat 3, sunt în regulă. Nu se Să merge! Ce versiune avem de Continental Link? Băi, eu cred că Damian a murit. Super macho man! Ai ajuns, salut! Hola. Hai că duci la mine. Nu, s-a blocat. Nu s-a blocat! Cred că e prea pe scadă, Hai să aflăm. Fuck around and find out.
We found out, boys. E prea prost. Ia uite-l cât de prost e prostul. Ia uite-l. Ia uite-l. Oi! Oh, nu! Oh, nu! Oh! Wow! Oh! Oh! Ce se întâmplă? Nu pot să mă... Nu-i pasă de tine! Unlucky! Unlucky! Ce ăla, mă? Damn, bro, the belga, like fucking that sucks, man. Like Scooby-Dooby-Doo, I'm gonna molest you, gonna find the mystery. Say... Yuppie! Oh, mă fute la spate că m-am pus să mă plane. Mănâncă-l! Mănâncă-l! M-am mâncat pe ajutor. Deci în pac cu mine, baby girl. Come on, baby girl. Fuck. Oh, hell no. What is back? Hi, Squidward. Oh, hell no. Oh, hell no. Au venit talibanii. Au venit talibanii. Now. Are you pooping? Na, nu vreau să mor. Nu vreau să mor, mulțumesc. Cine bea Nesquik? Mai că mă cam pe mine. Mai că cred că l-am găsit pe tamea. E molestat de un melc să bă pula. E mort, e necrofiliac melcul ăla. I-am auzit pucile, mai. My brother in Christ, what is bro doing? I want your balls. Think of a Bob Dingo. Wow! Mai facă revenai. Dacă Melco ar înțelege că ne... Oh, hell no. Ce faci, mă? Oh, nu. Oh, hell yeah. Dați-mă camera. Damn, bro. SpongeBob Freaky Band! SpongeBob Freaky Band! Damn, bro. Damn, oh, wow, se fut! Stop. Crevice, for my little rat crevice. Orgie, maică, ce dracu strei! Holy shit! Hell yeah! Hell yeah! Hell! Iată, Răzvane. Ok. Dacă nu-ți cumpără ăștia un bulldog roz cu păr pe el, mă simt... Deci mă simt ce de dracu. Ce o fată frumoasă? Tu ești o fată frumoasă. Cine o fată frumoasă? Tu ești o fată frumoasă. Cine o fată frumoasă? Tu ești. Oh my god! Swear. I love Underdog Slopper. Ai ratat! N-am ratat. Prepare thyself, crush! Talibanii! Hell yeah. I love Undertime Slopper. I love Undertime Slopper. Oh hell! Ok, cum ajunge la el? Ne-a murit live, orice. Oh, os. Dimineața, Damiane. Oh. Ăla nu e moșu, Damiane. Ăla nu e moșu. Virgin. Băieți, nu i-a mai cântat bării de la el ăsta pe fundal. Uite-l, e mort. Talibanii l-au prins. Ăla-i moșion, e furat pe linca. Băieți, a făcut Joe. Sunt pe tavan blocat. Mă suge, tip, mă doare.